vorbesc acum despre căminul în care ne aflăm. Noi avem camere pentru 2 persoane cu baie în cameră. Avem apă caldă tot timpul, nu este cu program. Și în incinta căminului avem sala de lectură, avem bucătărie complet echipată și la subsol avem spălătorie cu mașini de spălat și uscători. Față de ce am mai auzit de la alți prieteni, sunt mult peste media, să zicem așa, raportată de ceilalți studenți și faptul că stăm doar 2 în cameră ne ajută să ne dedicăm mult mai mult universității și învățatului. Ca facilități avem o cameră foarte spațioasă, 3 colegi în cameră, avem loc pentru toate lucrurile noastre, baie în cameră care la alte cămini n-am să văd așa ceva. Prețul pentru cazare e foarte ok, adică dau 250 lei pe lună pentru o cameră foarte spațioasă față de alte cămini la alte universități în care nu găsești așa ceva și un preț foarte rezonabil.